Salut! Sunt curioasă când te-ai uitat ultima dată în oglindă. Da, tu. O femeie poate de 20 de ani sau chiar de 30 de ani. Sunt curioasă. Eu m-am uitat azi dimineață și mi-am pus acest ruj roșu. N-am dormit foarte bine, dar așa cum vedeți, cred că rujul roșu ne dă o stare de bine. Vedeți ce țin aici? Țin multe rujuri lichide mate, care, da, îți dau așa confortul că nu se duce. Și le port aici pentru că vreau să vă spun așa o poveste frumoasă. Am primit câteva, ceva timp, trebuie să vă spun că lucrurile frumoase nu se întâmplă doar așa. Și vreau să vă spun că am ales. Sunt multe nuanțe de roșu și probabil o să spuneți, da, roșu de roșu. Ei bine, fac artă, pictură de foarte mult timp și cred că roșu trebuie să fie exact acea culoare pură, culoare potrivită pentru toate doamnele și domnișoarele. De nuanțe diferite de piele, de vârstă, știu, poate nuanța părului diferită. Și, cum vă spuneam, sunt multe nuanțe de roșu, dar am ales-o pe cea mai potrivită. Sunt curioasă dacă știți detaliile astea de cât de albi îți fac dinții. Foarte multă lume pe mine mă întreabă atunci când port un ruj roșu, dar ți-ai făcut ceva la dinți? Cum de dinții de deasupra ta arată atât de bine și albă? Să știți că n-am fațete, totul e foarte natural. Doar că atunci când port un ruj roșu, simt că îmi dă o bucurie. Și atunci când eu mă bucur și zâmbesc foarte mult. Rujul roșu, cel pe care l-am ales, e un roșu potrivit și pentru tine. Toată lumea își dorește dinți albi și un roșu care să ne facă să vibrăm, să fim așa naturale, frumoase, să avem un vibe bun, cum îmi place mie să spun. Rujul pe care l-am ales pentru tine, și pentru tine, și pentru tine, este acel roșu cumva care merge foarte bine la orice nuanță de piele, știu eu, vârstă. E un roșu un pic mai rece. Atunci când punem portocaliu, simt că ești toată de mulțumită de datura ta, dar atunci când punem un roșu un pic mai rece, stai liniștită, nu cu albastru, vei vedea că tu te simți mult mai bine și da, e roșu potrivit pentru toată lumea. Am să mai povestesc și ceva așa cumva de suflet. Îmi aduc aminte când mama mea își aplica rujul roșu zilnic și cei drept manicura roșie. Era undeva, când nu știu, cred că aveam 10 ani și nu înțelegeam de ce mama poartă doar ruj roșu și doar manicura roșie. Da, și mai punea și un verde la ochi, la un vers, dar discutăm altă dată despre chestia asta. Rujul roșu a fost cumva în viața mea de când eram mică. Eu purtam doar gloss, transparent, n-am purtat mai nimic, până cred că în anul 1 de facultate sau 2, când mi-am dat seama că vreau să fiu mai feminină și că rujul roșu îți dă această feminitate. Cred că e o poveste frumoasă atunci când îl alegi și cred că el este exact potrivit pentru oricine. Dacă ți-ai pus o bluză roșie, why not? Puneți un ruj roșu pe buze, pentru că rujul și tu te vei simți foarte bine. Și rujul o să se simtă bine, pentru că îl porți tu, dar și tu te vei simți grozav. De asemenea, îmi aduc aminte că în Cluj, acolo unde sunt eu și mă bucur foarte tare de clientele pe care le machez, ne trezim noi make-up artiștii pe la 3 dimineața, ca să facem mireața la 5. Și mi-aduc aminte că foarte multă lume așa primeam un feedback de la cliente. Gabi, dar tu cum ești așa de fresh, că e 5 dimineața? Și acum clientele care vor vedea această filmare vor zice, oh, da, uite, e despre mine. Adevărul este că și dimineața la 5 îmi place să port rujul roșu. Îmi place să-l port pentru că îmi dă cumva un vibe foarte bun. Nu e nevoie să-ți faci un machiaj foarte încărcat, ci trebuie să ai un ruj roșu special pentru tine și pur și simplu să-l aplici. Și aici. Asta o să vină în casa ta și o să te facă să te simți foarte bine. Cred în rujul roșu
cred în emoția pe care ți-o dă el, cred că poate fi purtat și la un eveniment foarte important, dar poți să mergi cu copiii în parc, așa cum ați văzut, da? Nu se duce, pe bune, nu se duce. Poți să-l porți și în parc, nu se întâmplă nimic. Poate dacă vei vedea că, nu știu, femeile, bărbații din jurul tău te privesc, să știi că e o chestie foarte bună. Te privesc pentru că arăți bine, pentru că ești frumoasă. Da, cam asta e povestea. Sper că ți-a plăcut și cu mare drag sunt aici să-mi pui oricând întrebări legate de roșu. Cum să-l aplici, când să-l aplici. Poate cine știe, ne mai întâlnim. Ne-ar plăcea să ne întâlnim și fizic, să vezi cum pot să îți aplic eu sau să-ți aplici tu produsul acesta. E roșul acela feminin, roșul plin de pasiune. Cel care m-a făcut pe mine să fiu aici.